Bună, eu sunt Cristina, iar în acest videoclip nu vă voi vorbi despre cărți, ci despre Facultatea de Filozofie, în legătură cu care mulți dintre voi m-ați întrebat în ultimul an dacă îmi place, dacă am de gând să o termin și așa mai departe. Și în același timp, după cum spune și titlul videoclipului, vreau să fac acest videoclip inspirat puțin și de clipul făcut de Irina Stoica despre Facultatea de Limbi Străine. Vreau să vă atrag înspre filozofie sau să vă explic puțin cum merg lucrurile acolo, ca să vă puteți da seama singur dacă această facultate este pentru voi, în caz că sunteți la liceu și nu știți ce să alegeți, bla bla bla. Am făcut aceste bilețele în care am pus totodată și lucrurile care îmi plac mie la facultatea asta, o mică parte dintre ele cei drept, dar și niște puncte după care vă puteți voi ghida în alegerea facultății, din nou, dacă acesta este cazul. În primul rând, primul meu bilețel este acesta pe care scrie cursuri / seminarii maxi până la ora 16. Ok, în caz că voi nu știați acest lucru despre mine, eu, după terminarea liceului în anul 2016, am fost la Facultatea de Limbi Străine, la secțiunea traduceri și limbile erau engleză-rusă. Și am făcut un semestru acolo și după aceea am renunțat pentru că efectiv, mi-am dat seama că nu e pentru mine și că nu-mi place și că nu asta vreau să fac cu viața mea și ulterior mi-am luat și certificatul de traduceri literare, așa că I don't need you, dar nu sunt aici să fac reclamă negativă acelei facultăți, ci să mă plâng în momentul de față legat de orar, pentru că acolo era un haos complet, orele erau puse pe tot parcursul zilei, foarte anapoda, uneori terminam cursurile la 8 seara, alte ori aveam fereastră de 2 sau 4 ore în care nu aveam ce să fac decât să aștept următorul curs, dar nu la Facultatea de Filozofie nu este vorba de acest caz, pentru că toată lumea termină cursurile sau seminariile obligatorii până la ora 4 după amiaza, iar după aceea mai sunt alte cursuri opționale sau alte conferințe, dar din nou sunt opționale, așa că dacă vreți, puteți să plecați înainte de ora 16, ceea ce pentru mine este foarte cool, pentru că așa pot să am restul timpului din zi pentru mine și nu îmi stric tot programul și totul merge foarte bine din acest punct de vedere. Aha, în continuare, pe bilețelele mele scrie chestia asta. Discuții intelectuale la bere. Ok, deci cum știi dacă Facultatea de Filozofie este pentru tine? Nu spun că e musai să-ți placă să bei bere și să stai la un pub, însă voi spune că eu făcând acest lucru pe primul semestru, stând la pubul de lângă facultate, am reușit să-mi fac foarte mulți prieteni și cum eu nu citisem aproape nimic filozofic înainte să vin la facultatea asta, am reușit să aflu foarte multe chestii sau să-mi clarific foarte multe chestii din cadrul cursurilor, vorbind pur și simplu cu alți colegi din ani mai mari, la un pahar de bere, un pahar, o halbă, whatever, știți, înțelegeți voi. Așa că eu cred că acesta este un lucru foarte util. Desigur, nu spun din nou dacă nu vă place să stați la pub și să beți bere că această facultate nu ar fi pentru voi, însă este un bonus de socializare și face lucrurile să curgă mai ușor, dacă înțelegeți ce vreau să spun. Ok, al treilea bilețel este acesta pe care scrie colegi foarte open-minded și prietenoși, pentru că am ajuns la capitolul acesta. Nu vreau să spun că la limbi străine nu erau colegi open-minded și prietenoși, însă, sincer, nu erau genul meu de oameni. Pe când la filozofie toată lumea are o personalitate foarte bine conturată și toată lumea are idei, tuturor le place să dezbată și e ok să fii puțin crazy sau puțin, nu știu, ieșit din tipar, pentru că majoritatea oamenilor sunt și mie îmi place foarte mult acest lucru. Toți oamenii, colegii din grupa mea sau din alte grupe pe care i-am cunoscut sunt foarte simpatici și pauzele sunt foarte interesante, pentru că de obicei ori continuăm discuțiile de la curs, ori, nu știu, vorbim pe teme comune și asta este foarte tare și asta e ceva de care eu n-am avut parte în toți anii de școală până acum, așa că iată un alt avantaj. Ok, mai departe avem asta, profesori la fel de open-minded și prietenoși.
În viața mea am avut parte de profesori foarte buni, în mare parte, dar comparativ din nou cu cealaltă facultate pe care am încercat să o încep / termin, profesorii de la filozofie sunt o adevărată binecuvântare. Mulți dintre ei sunt la doctorat sau alții sunt profesori cu experiență care au publicat multe lucrări foarte, foarte bune și găsești înțelegere peste tot și sunt absolut minunați, pot să vorbești cu ei în pauză, pot să vorbești cu ei la bere, cu unii dintre ei, nu vreau aici să vând secrete care n-ar trebui să fie spuse, însă ideea este că comunicarea este cheia, într-adevăr, și această regulă se aplică la facultatea de filozofie. Țin minte că la limbi străine mă uitam cum trece timpul cu greu și îmi doream să treacă mai repede pentru că mă plictiseam teribil și o să ajung și la partea în care o să vă vorbesc mai mult despre ce nu mi-a plăcut mie la facultatea de limbi străine, pentru că eu tot timpul compar cu acea facultate de care mă bucur că am scăpat, însă nu am doar lucruri negative de spus, adică nu vă descurajez să mergeți la limbi străine. Ideea este pentru acest pas sau punct al acestui videoclip că profesorii de la Facultatea de Filozofie sunt altceva și asta este foarte tare. Ok, următorul meu bilețel este acesta, eseul pe post de teme. Ok, partea asta îmi place cel mai tare pentru că, din nou, dacă nu sunteți genul care să facă multe exerciții sau căruia să-i placă domeniul tehnic, dacă ați terminat filologia sau sunteți în curs de terminare, dacă vă place să scrieți, eu cred că această facultate este ideală pentru voi, pentru mine categoric este. Nu avem foarte multe, de fapt nu avem aproape deloc teste pe parcursul semestrului, dar asta ține de fiecare profesor în parte și dacă ar fi vorba de teme sau chestii de făcut pentru acasă, acestea ar consta în niște eseuri cu criterii foarte bine stabilite dinainte. Este foarte mult de citit, într-adevăr, dar uite, un alt punct pe care ar trebui să îl completați pe lista voastră imaginară cu trăsături ale voastre, trebuie să vă placă să scrieți și să vă placă să citiți și să vă placă să dezbateți pentru a putea să vă regăsiți în spațiul facultății de filozofie. Îmi pare rău dacă nu sunt extraordinar de coerentă și le leg anapoda, însă sunt foarte încântată să fac această prezentare și sunt foarte încântată să fiu la această facultate. Deci, revenind, avem destul de multe eseuri de făcut, dar nu avem niciun exercițiu, nu avem nicio spreadsheet, nu avem nimic de genul acesta, ci doar eseuri. Toate temele sunt eseuri, ceea ce pe mine mă încântă, mie îmi place foarte mult să fac eseuri. E vorba de research, dar este vorba și de folosirea propriei imaginații și propriilor opinii, iar combinația asta este ideală pentru mine. Da, știu, sunt foarte precipitată. Ok, am ajuns și la pasul acesta în care scrie dezbateri aprinse în cadrul seminarilor. Sunt unele seminarii care mi-aș dori să nu se mai termine pentru că, pornind de la subiectul prezentat de profesor, se nasc niște discuții foarte interesante și timpul trece și intrăm în pauză și se termină și pauza și noi tot nu mai contenim cu opiniile pe care le afișăm, le expunem și avem și workshop-uri și este foarte, foarte tare să poți să-ți exprimi opinia și să conversezi cu alți oameni pe teme intelectuale și se naște așa o atmosferă foarte călduroasă, chiar dacă sunt oameni care au opinii opuse și așa mai departe. Cred că asta e cea mai tare chestie. Deci, reluăm punctele pe care ar trebui să le îndepliniți ca să știți dacă vă veți simți bine la filozofie, să vă placă să citiți, să scrieți și să dezbateți. Yay! Ultimul bilețel pe care l-am aici și după aceea trecem la o parte cu povești este sportul e opțional. Ei, am făcut acest bilețel mai mult ca pe o glumă pentru că, din nou, la limbi străine sportul era obligatoriu și eu mi-a lăsat în ping-pong și era o teroare pentru mine pentru că trebuia să facem și încălzire înainte, dar nu la filozofie, nu la filozofie pentru că sportul este opțional și nu te obligă nimeni să vii într-un training și să faci cine știe ce chestie. Sportul a fost o oroare pentru mine tot timpul vieții mele, așa că am răsuflat ușurată când mi-am dat seama că la facultatea de filozofie sportul nu este obligatoriu. Ok, ok, acum să contextualizez și mai mult acest rezumat al meu, al facultății de filozofie până acum, pentru că o să termin anul întâi cu brio, cred eu, și cred că era cazul să fac și acest videoclip, din nou și datorită întrebărilor voastre. Așa, deci, pe scurt, la facultate de limbi străine
programul era în apă, dar materiile, deși erau interesante în esența lor, adică atunci când le studiam eu acasă, în facultate era destul de boring, profesorii erau mult mai stricți, trebuia să ții obligatoriu notițe la unele dintre cursuri. Eu am o problemă cu autoritatea și nu-mi place să iau notițe sau să fac orice altceva din obligație. Aveam 12 examene, câte 5 sau 6 examene la fiecare limbă, engleză și rusă, deci 12 examene pe semestru, ceea ce way too much. La filozofie am 4, 5 sau 6, depinde, pentru că am două opționale, dar nu știu, multe dintre examene sunt orale, așa că propriu-zis cred că dau două examene, ceea ce e foarte, foarte chill din punctul meu de vedere. La limbi străine, de asemenea, colegii erau pe bisericuțe și eu cumva nu mă potriveam în niciuna dintre ele și erau, să zicem, altele subiectele principale ale discuțiilor. Ok, la filozofie, în schimb, găsești foarte ușor oameni care să fie pe aceeași lungime de undă cu tine, pentru că atâta timp cât ești deschis și prietenos, n-are ce să ți se întâmple, adică cu siguranță vei găsi prieteni și colegi de care să fii apropiat. Ce mai era? Nu știu, mi-am dat seama că urma să clachez la limbi străine. După cum spuneam, am trecut cu brio prima sesiune și după aia am mai mers o săptămână sau două și mi-am dat seama că nu pot face față și că nici măcar nu-mi place și am crezut că facultatea în general nu este pentru mine, pentru că erau atâtea reguli care mie nu-mi plăceau și era atât de obositor și plictisitor adeseori și apoi am mers cu work and travel în America și singura opțiune care îmi rămăsese era să mă înscriu la singura facultate la care puteai să te înscrii online. Bine, mă gândisem mai de mult că filozofia ar fi singura opțiune dacă ar fi să termin în sfârșit o facultate, așa că m-am înscris și am intrat și restul e istorie. Dar după cum v-am mai spus, nu e obligatoriu să fii citit neapărat ceva filozofic înainte să veniți la facultatea asta, pentru că totul o să vi se clarifice pe parcurs. Nu e obligatoriu decât să veniți cu o minte deschisă, dacă vreți să veniți, și totul va merge bine de acolo și, bineînțeles, aveți un interes natural pentru filozofie. Iar pentru cei dintre voi care se întreabă referitor la scopul practic al acestei facultăți, nu mă credeți pe cuvânt că filozofia, într-adevăr, este o știință foarte practică. Puteți căuta pe site-ul facultății și o să vedeți o listă lungă de meserii cu care vă puteți alege în urma terminării acestei facultăți. În fine, pentru mine nu asta e ceea ce contează, pentru că eu am căutat ceva care să-mi placă și unde să învăț, ceva ce chiar mă pasionează, și am găsit acest lucru la Facultatea de Filozofie, by the way, din cadrul Universității din București, pentru că ar fi trebuit să specific la început pentru cei dintre voi care nu știu, pentru că poate vă uitați din alte orașe unde există alte facultăți de filozofie și poate lucrurile nu stau în tocmai la fel, însă... Da, cam asta ar fi de spus despre facultatea mea, care îmi place foarte mult și pe care o să o termin, nu vă faceți griji, voi răutăcioși mici de pe Ask FM, pentru că sunt foarte sigură că filozofia este pentru mine și mă bucur în fiecare zi de decizia pe care am făcut-o. Eu sunt puțin workaholică, adică chiar dacă nu e mare stres cu sesiunea, eu tind să termin eseurile și tot ce trebuie înainte ca să pot să fiu liniștită atunci când trebuie să dau examenele și oricum o să vin în curând vacanța de vară, deci în caz că sunteți cu bacul și așa mai departe, vă urez multă baftă și avem nevoie de studenți, așa că veniți la Facultatea de Filozofie, pentru că pentru mine e cea mai tare chestie care mi s-a întâmplat so far și da, nu știu dacă ar mai fi altceva de spus, o să mă gândesc. A, da, țin să menționez că deși eu am prezentat totul ca și când ar fi doar distracție, trebuie să vă fie clar că profesorii au așteptări destul de mari și lucrurile sunt luate în serios, adică filozofia nu e doar o chestie așa care plutește în aer și, nu știu, pot să-ți formez niște opinii și toate o să fie valide, pentru că deloc nu e așa, pentru că
toate opiniile pe care ți le formezi, pe care le folosești în dezbateri și în eseuri și în prezentări și așa mai departe, trebuie să aibă la bază research-ul, adică bibliografia, adică toate cărțile și textele mari pe care va trebui să le citiți, pentru că știu că vă place să citiți, pentru că altfel nu ați fi interesați de filozofie, nu-i așa? Ok! Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip, lăsați-mi părerea voastră în comentarii. Din nou, țin să specific că nu descurajez oamenii să se ducă la facultatea de limbi străine, ci doar vă anunț că acolo sunt multe reguli și foarte multă muncă pe care eu personal n-am fost dispusă să o fac, pentru că nu era ceva ce-mi plăcea. E strict opinia mea, strict subiectivă. Dacă veți vorbi cu Irina, o să vă prezinte și partea frumoasă a facultății de limbi străine, însă pentru mine filozofia primează și mă bucur din nou și pentru a mea oară că am făcut această decizie. Ok, ne vedem data viitoare!